Bun găsit, stimați telespectatori! Așa cum este în frumoasa tradiție a televiziunii TV Giurgiu, continuăm seria de emisiuni care să reprezinte și să ne prezinte aspecte din viața socială, economică și toate celelalte domenii ale satului Giurgiuvean. Emisiunea Satul Giurgiuvean, care știți că de-a lungul timpului a avut o destul de mare audiență din partea dumneavoastră, dovedind că vă interesează ceea ce se întâmplă în satele județului Giurgiu. Am considerat că este bine, în emisiunea de astăzi, să ne deplasăm la comuna Izvoarele, o comună a județului Giurgiu, care s-a dovedit a fi, de-a lungul timpului, o comună ce poate fi model pentru restul localităților, comunităților de la nivelul județului nostru. Multe sunt aspectele pe care le putem trata la nivelul acestei comune. Este cu siguranță faptul că în cadrul numai acestei emisiuni nu vom reuși să cuprindem tot ceea ce ați dori dumneavoastră să știți despre viața din această comunitate. Ne vom limita însă la câteva aspecte pe care le considerăm mai importante, aspecte care să fie exponențiale pentru ceea ce se întâmplă bun în comuna Izvoarele, județul Giurgiu. Ne-am deplasat în vederea emisiunii de astăzi la un serviciu care aparține de direcția de GASPC Giurgiu, unde avem de-a face cu un serviciu CRRN Izvoarele al acestei direcții, reprezentat de domnul Marius Duca, șeful acestui serviciu. Am venit aici din dorința de a vă arăta dumneavoastră și de a cunoaște și o altă fațetă a ceea ce se întâmplă într-o societate, indiferent că aceasta îi reprezintă mediul rural sau mediul urban. În detaliul acțiunii la această locație, vom avea detalii legate de modul în care se întâmplă lucrurile aici, detalii pe care, așa cum vă spuneam, o să-l rugăm pe domnul Marius Duca să ne spună ce crede dumnealui că este mai important de spus legat de această locație. Bună ziua, domnul Marius Duca! Vă mulțumesc pentru faptul că ați acceptat să purtăm o discuție legat de munca pe care dumneavoastră o desfășurați, de dificultatea muncii pe care o desfășurați și nu în cele din urmă de bunul social pe care îl aduceți desfășurând această muncă. Eu vă mulțumesc pentru vizita care ne-o faceți. Vă mulțumesc în același timp pentru deschiderea și aplecarea și către componenta socială. Iată că de 2 ani de zile, din 2014, Comuna Izvoarele a devenit una din comunele în care noi, ca și Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Giurgiu, avem 3 structuri de tip rezidențiale pentru adulți, unde avem instituționalizați un număr de 20 de beneficiari. În momentul acesta ne aflăm în cadrul Centrului de Recuperare și Reabilitare Neuropsihiatrică Izvoarele,
unde avem un număr de 12 rezidenți, o structură care, spre bucuria mea, se întinde pe o suprafață de 3860 de metri, după cum cred că ați observat. Am încercat în cadrul centrului să dezvoltăm foarte mult partea de terapie ocupațională. Dar această parte de terapie ocupațională dedicată beneficiarilor noștri nu ar fi posibilă fără sprijinul colegilor mei din conducerea de GSPC și, bineînțeles, fără sprijinul colegilor mei din cadrul CRN Izvoarele, angajații din cadrul CRN Izvoarele, care în fiecare zi fac, din punctul meu de vedere, realizează o muncă foarte, foarte bună și sprijină beneficiarii într-o dezvoltare cât mai bună. Așa cum spuneați, întâmplarea face ca să cunosc conducerea direcției dumneavoastră, să o cunosc personal pe doamna director Adelina Pavel, care știu că este un suflet nobil în ceea ce privește bunul mers al acestei activități și sunt convins că și munca dumneavoastră, din punctul acesta de vedere, este mult mai ușor de îndurat, să folosesc acest termen puțin mai delicat. Da, așa este. Noi ne bucurăm de acest sprijin, un om de valoare, un om de la care am avut ce învăța și acumulez informații și experiență în fiecare zi. Și așa cum spunea și dumneavoastră, fără sprijinul dumneavoastră și fără îndrumarea dumneavoastră, poate nu realizam aceste lucruri. Sunt afirmații care își găsesc în practică corespondentul. Domnul Marius Duca, ia spuneți-mi și mie, vă rog frumos, care este starea de spirit, m-ar interesa starea de spirit al angajaților dumneavoastră în raport cu beneficiarii? Da, acest centru, așa cum spuneam, a fost deschis în anul 2014. Cu excepția mea, care aveam o experiență în domeniul asistenței sociale, toți angajații din cadrul CERNEI Zvoare și respectiv LP-urile de aici din comună au fost angajați noi. Oarecum la început priveam cu anumită reținere, neștiind reacția viitorilor mei colegi vis-a-vis de acest lucru, pentru că vreau să subliniez, nu este deloc ușor să lucrezi. Și mai ales, scuzați-vă, și mai ales că n-au fost școlarizați pentru astfel de muncă. Dar cu trecerea timpului, doamnele, pentru că vorbesc mai mult de doamne, și-au dovedit capacitățile, și-au dovedit priceperea și și-au pus-o în slujba acestei munci, o muncă ce te solicită în fiecare zi într-un mod diferit de la o zi la alta, într-un mod diferit de la o oră la alta. Pentru că și comportamentul beneficiarilor este tot atât de diferit. Și trebuie să te reguleze într-un fel pe acest comportament. Să interacționăm cu ei, să-i sprijinim în absolut tot ceea ce fac. Sunt lucruri care trebuie să vii în fiecare zi cu ceva nou, să vii în întâmpinarea lor, să-i ajutăm. Asta e și ideea pentru care am, așa cum ați văzut și afară, am încercat să dezvoltăm foarte mult partea de terapie ocupațională. Pentru că marile universități la nivel mondial au făcut diverse studii prin care s-au dovedit că recuperarea pentru persoanele cu dizabilități mentale este mult mai ușoară dacă tratamentul antipsihotic... Sunt tratați ca oamenii normali. Exact, și tratamentul antipsihotic este combinat cu terapia ocupațională.
Pentru că în momentul în care am dezvoltat o seră de legume, avem o livadă cu peste 40 de pompuri fructifere, avem și câțiva iepurași în momentul de față, în momentul în care noi responsabilizăm în măsura posibilităților și sub îndrumarea personalului angajat, acești oameni capătă încredere, capătă mobilitate și își dezvoltă anumite simțuri care îi ajută. Responsabilitatea e cea mai importantă pentru ei, asumându-și o responsabilitate, să ducă iarba la iepuri sau să culeagă. Știți, în felul acesta se simt, așa cum ați zis, responsabil, dar simțul utilității. Că sunt și ei utili la ceva. Sunt valorizați. Sigur că le îmbogățește, exact. Le îmbogățește, da. Dorința de a se reface, dorința lor de a se... Care dorință, sigur că poate să fie mai mult sau mai puțin limitată în funcție de, gradul de dificultate și de pe care îl are boala, da. Pe care o are beneficiarul respectiv. Știți ce aș vrea să vă mai întreb, domnul Marius Duca? Aș vrea să vă mai întreb cum relaționează angajații dumneavoastră, pentru că doar nu o să-i țineți numai aici în casă, nu-i așa? Îi mai lăsați și pe ei să plimbe, așa cum i-a spus, îi scoateți la iepuraș, îi duceți la solarii, nu? Să mai facă... Să fie util puțin social, nu? Da. Cum socializează ei și cum relaționează în mod deosebit cu locuitorii comunei? Aici, în preajma dumneavoastră, e și dispensarul uman, la care dispensar vin oameni, nu? Zilnic. Și probabil că se întâlnesc cei bolnavi de alte boli cu bolnavii dumneavoastră. Cum? Așa cum am spus, în vecinătatea noastră se află dispensarul din comună și nu numai, suntem înconjurați de vecini. Beneficiarii noștri, țin să subliniez încă o dată, ne aflăm într-un centru de recuperare și reabilitare neuropsihiatrică, nu într-o închisoare. Merg în comunitate în măsura ceea ce pot discuta. Chiar comunică cu oamenii, cu vecinii. Cred că suntem destul de cunoscuți și beneficiarii noștri deja s-au integrat și pot spune cu tărie că oamenii din comună ne-au acceptat. În acești aproape 2 ani de zile suntem acceptați. Nu suntem văzuți ca un factor perturbator al vieții sociale din această comună, așa cum percep eu lucrurile. Iar oamenii ne sprijină. Am avut chiar și iepurașii, ne sunt donați de cineva de aici din comună. Iar oamenii, v-am spus, ne percep ca pe ceva al comunității. Deja aparținem acestei comunități, ceea ce este un lucru foarte important, pentru că în momentul în care vedem deschidere, atât din partea comunității, cât și din partea autorităților, atunci lucrurile pentru mine, ca și coordonator, ca și conducător al acestui serviciu, sunt mult mai ușoare și mă concentrez pe alte lucruri, pe dezvoltarea altor lucruri în subsidiarul acestui aspect. Adică nu trebuie să intermediez o relație între noi și vecinii, între noi și restul comunității, ceea ce este foarte important. Această acceptare este foarte importantă. Din informațiile pe care le avem, în satul Valea Bujorului mai există, am înțeles, o astfel de construcție pentru astfel de servicii. Îi dați drumul aceleia? Din punctul meu de vedere, este o întrebare ce mie îndepășește atribuțiile. La această întrebare poate ar putea să răspund conducerea de GSPC Giurgiu. N-aș putea să vă dau astfel de informații în momentul respectiv. Am înțeles reținerea. Vreau să vă mai întreb ceva. Știu că atunci când am informații, că atunci când a fost această inițiativă de creare a acestor căsuțe aici, eu le spun căsuțe pentru că e un diminutiv care chiar îmi place, având în vedere faptul că în ele se întâmplă foarte multe lucruri frumoase. De aceea le spun căsuțe. Da. Angajarea persoanelor sau personalului angajat aici s-a pus într-un fel problema angajării persoanelor de la nivelul comunei noastre. A ținut cont de acest lucru, nu? S-a ținut cont. Angajații sunt din comună, nu?
tot personalul din cadrul celor trei structuri aflate în sat Chiriacu, comuna Izvoarele, sunt locuitori ai comunei Izvoarele. Acest lucru e un avantaj pentru noi și pentru comunitatea de aici. S-au oferit numai puțin de 20 de locuri de muncă, s-au creat 20 de noi locuri de muncă, ceea ce nu este deloc puțin. Pentru că dacă ne uităm la societatea de astăzi, locurile de muncă, știți și noastră prea bine cât de greu se realizează un loc de muncă stabil. Iar aici s-au creat aceste 20 de noi locuri de muncă, unde sunt angajați numai oameni din cadrul acestei comune. Și v-am spus, pentru mine este și un avantaj, pentru că ne știu oameni, ne cunosc și, cum spuneam și mai devreme, datorită faptului că suntem acceptați, cred că este, și nu vreau să-mi aloc merite care nu mi-aparțin, dar cred că acesta este și meritul nostru, că ne-am făcut plăcuți și acceptați de comunitatea în care ne aflăm. Să știți că beneficiarii dumneavoastră, prin felul lor de a fi, constituie niște modele pe care cei sănătoși de la nivelul comunei le iau, în sensul că văd și alte situații în care pot fi puși oamenii. Și ei sunt cei sănătoși, sunt cei care nu sunt așa. Exact. Și lucrul acesta are un aspect educativ, să știți. Fără să-și dea cineva seama că așa se întâmplă în realitate. Dar vreau să vă mai întreb ceva. Da. Sunt remunerați cum se cade angajații dumneavoastră? E o întrebare grea, nu? Da, este o întrebare foarte grea. Păi dacă asta ar fi de muncă grea, da, asta ar fi o întrebare de adresat colegilor mei. Nu, o adresez dumneavoastră, da. Rugămintea că da. Îmi veți răspunde și că vezi. Dacă este să vă răspund personal și subiectiv, din punctul meu de vedere, astea sunt salariile care se vehiculează nu doar la nivelul nostru, ci la nivelul întregii țări. Motiv pentru care în asistență socială, v-am spus, este o muncă deloc ușoară și din punctul meu de vedere nu este remunerată pe măsura dificultății, în măsura a ceea ce facem noi aici. Da. Am înțeles, sigur că da, atât. De unde nu e, nici Dumnezeu nu cere, cum se spune. Așa este, da. Așa este. După cum ați constatat, timpul a afectat discuției cu dumneavoastră, s-a cam terminat. Însă mi-a plăcut așa de mult această discuție și de aceea am și prelungit puțin. Domnul Marius Ducar, eu doresc să vă mulțumesc pentru ce ne-ați oferit astăzi. Și am convingerea că atât dumneavoastră, cât și șefii dumneavoastră de la nivelul județului și de ce nu numai de acolo, vor încerca să socializeze și să facă în așa fel încât beneficiarii pe care îi aveți aici să se constituie în adevărat membrii ai comunității Izvoarele. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizita făcută și încă o dată pentru deschiderea care o manifestați, pentru emisiunea pe care o moderați, și oricând vă așteptăm cu porțile larg deschise, vă așteptăm să ne vedeți realizările și nerealizările, de altfel, pentru că nu putem să evident, avem, unde să le avem pe toate, unde să muncește, să și greșește. Sigur. Așa că noi suntem deschiși. Încă o dată vă mulțumesc și vă mai așteptăm cu mare drag. Și eu vă mulțumesc și vă invit cu tot atât de mare drag, cel puțin tot atât. Vă mulțumesc. Stimați telespectatori, ne găsim în a doua locație a serviciului de care vă vorbeam mai înainte. Vreau să vă spun că am rămas profund impresionat de ceea ce am văzut în această locație, ca și în prima de altfel. Și fiți siguri și vă asigur pe dumneavoastră, telespectatorii, că viața celor care trăiesc aici este una dintre cele mai bune în raport cu
incapacitățile lor de viață și de trai. Sunt impresionat, domnul Marius Duca, pentru ceea ce văd la dumneavoastră. Primiți toate felicitările noastre din punctul acesta de vedere și sunt convins că aveți loc și pentru mai bine. Bineînțeles, bineînțeles că este, tot timpul este loc și de mai bine. Meritul pentru ceea ce vedeți aici, așa cum am spus și puțin mai devreme, se datorează acestor colegi și fete minunate care, v-am spus, depun zilnic, oră de oră, o muncă deosebită. O muncă ce nu se rezumă doar la curățenie și la îngrijirea spațiilor pe care dumneavoastră le vedeți acum, ci și la munca cu acești beneficiari ai noștri de care am vorbit pe larg puțin mai devreme. Cuvintele aproape că sunt de prisos, faptele vorbesc. Vă rog să transmiteți cu această ocazie mulțumirile noastre pentru, în numele beneficiarilor de aici și a locuitorilor comunei Izvoarele, conducerii dumneavoastră pentru eforturile pe care le depuneți în vederea desfășurării în bune condiții acestei grele activități pe care o aveți aici. Vă mulțumesc încă o dată și vă spunem că vom mai reveni. Bună ziua, doamna director! Bună ziua! Ne găsim la una din frumoasele școli ale județului Giurgiu, școala comunei Izvoarele. Vreau să vă spun că această școală este una din cele două locații unde copiii izvoreni își îmbogățesc cunoștințele. Este locația școlii numărul 1 Izvoarele, școală cu tradiție în județul Giurgiu. Avem plăcerea să vorbim astăzi cu doamna director a școlii Izvoarele, doamna Roșu Georgeta, profesor la această școală și directorul celor două școli. Vă mulțumesc că ne-ați permis să venim în școala dumneavoastră. Și ne mulțumim și multă plăcere. Da. Și sperăm că aspectele ce le vom găsi în școală vor constitui model pentru celelalte școli de la nivelul județului. Doamna director, am să vă pun doar două, trei întrebări, să nu vă rețin prea mult. Suntem în interiorul unei clase, mi-a zis clasa a șasea, ar fi aici, da? Și aș vrea ca și copiii dumneavoastră să vadă ce spune doamna director dincolo de granițele comunei în care ei trăiesc și muncesc. Vă mulțumesc încă o dată pentru că ne-ați permis vizita la dumneavoastră. Doamna director, spuneți-ne și nouă, vă rog, în ce măsură școala dumneavoastră, din comuna dumneavoastră, răspunde chemărilor societății, societății viitoare, prezente și viitoare. Da, atât cât știu eu, sunt localnic al acestei comune, deci un plus că pot spune cu siguranță ceea ce se întâmplă la nivel de școală și de comună. Indiferent de acțiunile care s-au desfășurat la nivel de școală, la nivel de comunitate, am participat cu mult drag și în proporție de 100%. Atât cadre didactice, sau mai bine zis, atât elevii cât și cadrele didactice. Indiferent că acestea sunt localnice sau navetiste. Pentru că avem cadre navetiste și ale comunei noastre. Sigur că da. Mă gândesc că, din punctul acesta de vedere, aveți o mică problemă în ceea ce privește întocmirea orarului școlii, în ceea ce privește satisfacerea și respectării curbei de efort, atât a elevilor, cât și a cadrelor didactice. Așa este. Numai că încercăm să avem o corectitudine în realizarea orarului, ținând cont de programul cadrelor didactice navetiste, dar nu în ultimul rând de elevii noștri, pentru că și în rândul elevilor avem navetiști. Da, da. Și este într-adevăr o problemă care mărește gradul de dificultate al desfășurării activității în această școală. Cu atât mai mult că aceleași cadre didactice au ore atât la școala Izvoarele, cât și la Chiriacu. Da. Unele din cadre didactice.
V-aș ruga să mai spuneți, doamna director, în ce măsură copiii răspund cerințelor școlare. Da, și copiii sunt preocupați de a se ridica la nivelul cadrelor didactice care funcționează la această școală și răspund totdeauna prezent la activitățile curriculare și extracurriculare. Care se organizează, care se organizează în școală, cât și în afara școlii, presupun. Chiar de curând am avut o acțiune de voluntariat la deplantare a pomilor în pădurea din apropierea comunei. Iată, într-adevăr, copiii pot să facă și educație ecologică, sigur, dacă stăm bine să ne gândim. O altă întrebare ar fi aceea legată de modul în care dumneavoastră cadrele didactice, implicit directorul școlii, relaționează cu părinții elevilor și în ce măsură aceștia vin în sprijinul desfășurării activității din școală. Sigur că colaborarea școlii cu familia este una dintre cele mai bune. Pe lângă ședințele lunare, ce au loc la fiecare clasă, avem și ora la dispoziția învățătorului, respectiv a profesorului, a dirigintelui, ori în care părinții vin la școală și se interesează de situația la învățătură, de problemele disciplinare ale elevilor, ne solicită și își oferă ajutorul. Da, mulțumesc. Am înțeles din cuvântul dumneavoastră că resursele umane pe care le aveți în școală, în speță cadrele didactice, sunt la un nivel destul de ridicat în ceea ce privește atât pregătirea cât și dorința dumnealor de a face această activitate. Dar să știți că nu ajunge, doamna director, nu ajunge să fiți numai dumneavoastră foarte buni specialiști, nu ajunge să aveți niște părinți care să vină în sprijinul dumneavoastră, nu ajunge să aveți niște copii care să înțeleagă sarcinile lor școlare, mai trebuie ceva, doamna director, și în special mai trebuie un ajutor material pe care dumneavoastră trebuie să-l primiți din partea administrației locale. Primiți acest ajutor? Sigur. Din ce am văzut atât în interiorul școlii, școlilor, cât și în exteriorul lor, acest ajutor se vede, dar aș vrea să aud de la dumneavoastră. Da, așa este. Avem o relație de colaborare cu primăria, respectiv Consiliul Local, dintre cele mai bune, indiferent de natura problemelor, din partea primăriei avem în permanență susținere. Nici n-ați avea cum să nu aveți, că din informațiile pe care le dețin, știu că sunteți și consilier local. Da. Și mă gândesc că acolo aveți ocazia să duceți în interiorul Consiliului probleme școlii și care, sigur, n-au cum să nu fie rezolvate când un consilier, care e și directorul școlii, solicită acest lucru. Multe ar fi de întrebat. Vă facem promisiunea că vom mai veni la dumneavoastră dacă veți face plăcere să ne mai primiți. Sigur. Eu vă mulțumesc pentru că ne-ați primit astăzi. Vă doresc atât dumneavoastră succes, cât și colectivului de cadre didactice pe care îl conduceți. Mulțumesc foarte mult, mulțumesc în numele meu și al colegilor mei, care se ridică într-adevăr la standardele cele mai bune. Asta e foarte bine. Mulțumesc foarte mult. Bun găsit, stimați telespectatori. Am dorit să continuăm emisiunea pe care dumneavoastră ați urmărit-o, avem informații cu multă plăcere, emisiunea intitulată Satul Giurgiuvean, emisiune cu ajutorul căreia dumneavoastră ați reușit să vedeți care este nivelul de viață, care este nivelul de civilizație, care este nivelul de cultură, care este nivelul de trai, într-un cuvânt, al locuitorilor de pe raza județului Giurgiu. În această emisiune ne-am deplasat la comuna Izvoarele, una din comunele fruntașe, din câte avem informații, ale județului Giurgiu, una din comunele care se pare poate constitui model pentru restul comunităților rurale ale județului nostru. Suntem în sediul primăriei Izvoarele, de vorbă cu domnul viceprimar Silviu Cazacu, tânărul viceprimar Silviu Cazacu, care a avut amabilitatea să ne primească și să purtăm un mic dialog pe marginea celor care se efectuesc la nivelul comunei Izvoarele. Bună ziua, domnule viceprimar! Bună ziua, domn profesor! Am rugămintea să încercați să sintetizați în răspunsurile dumneavoastră ceea ce
este esențial. Este cât se poate de normal ca la nivelul fiecărei comunități, multe sunt lucrurile care trebuie spuse. Multe sunt realizările unei comunități. Multe sunt și realizările unei comunități. Așa este. Noi vom încerca să nu ne legăm neapărat de ceea ce nu ne place, pentru că ceea ce nu ne place chiar nu ne place, și atunci să încercăm să scoatem în evidență ce s-a întâmplat și, sau ce se întâmplă bine la nivelul comunei pe care dumneavoastră, împreună cu domnul primar, împreună cu Consiliul Local, o gâdmuiți. V-aș pune o primă întrebare. Spuneți-mi, domnule viceprimar, care este relația dumneavoastră cu cetățenii comunei? Dumneavoastră, când spun dumneavoastră, nu a dumneavoastră personal, ci a conducerii primăriei, a conducerii administrației locale Izvoarele. Domn profesor, înainte să vă răspund la întrebare, dați-mi voie să fac o completare, simt nevoia. Și să spun următorul lucru. Ați spus dumneavoastră la început realizările comunei Izvoarele. Simt nevoia să subliniez următorul aspect. Și dumneavoastră, mandatul 2008-2012, ați fost viceprimarul acestei comune și să știți că ați contribuit foarte mult și plăcut la bunăstarea care astăzi există în comuna Izvoarele. Rugămintea este să vorbim despre dumneavoastră. Trecutul îl lăsăm în domeniul trecutului. Lăsăm, hai să vorbim sublimea de prezentul și viitorul comunei noastre. Da, domnul profesor, simțeam nevoia să fac această completare. Revenind la întrebarea dumneavoastră, eu cred personal, relația noastră cu cetățenii comunei Izvoarele, eu cred că este una bună spre foarte bună. Noi am încercat, eu vorbesc în mandatul 2012-2016, când am avut onoarea și plăcerea să lucrez cu domnul Stanciu Alin Bănică, un primar care s-a implicat total în viața localității noastre. Eu cred că avem o relație cu cetățenii foarte bună. Bineînțeles că mai sunt și probleme care sunt inerente, poate, într-o comunitate sau într-o societate. Dar, pe ansamblu, eu cred că avem o relație bună. Se vede, să știți, acest lucru, pentru că uneori nu este nevoie de cuvinte. Faptele vorbesc despre foarte multe lucruri, unele la care noi poate nici chiar nu ne gândim. Aș vrea să-mi spuneți, domnule viceprimar, dacă lucrurile stau așa și dacă aveți această relație atât cu cetățenii comunei dumneavoastră. Să știți, puțină lume știe faptul că viața unei comunități rurale este mult mai complexă, poate, decât multe urbe ale țării. Și vă spun acest lucru nu pentru că într-o comună, acolo unde sunt oameni mai simpli, oameni cu o instrucție și o educație uneori mai slăbuță decât așa, tocmai aceasta este ceea ce constituie un impediment în desfășurarea bună desfășurare a activității, mai ales a activității de administrare a localității. Da. Eu știu că ne lovim întotdeauna, înainte de orice, ne lovim de mentalitățile oamenilor, ne lovim de modul lor de a gândi, care, de ce să ne spunem, unii gândesc destul de în viitor, alții gândesc destul de în trecut. Așa. Și problema noastră, cea mare, a dumneavoastră în speță, este aceea de a-i aduce pe cei care gândesc în trecut să gândească în prezent și în viitor. În ceea ce privește relația dumneavoastră, pentru că niciodată o echipă, o persoană nu poate face ce face o echipă. Corect. Munca în echipă este munca ce se bucură într-adevăr de succes. Echipa dumneavoastră este aceea formată din primar, viceprimar, Consiliul Local și nu în cele din urmă cetățenii comunei. Corect, fără cooperarea cărora, dacă nu aveți această cooperare, nu veți putea face nimic. Așa este. Nu veți putea face. Relaționați bine cu ei? Da, relaționăm foarte bine, atât cu Consiliul Local, unde nu am avut probleme în acești 4 ani să ducem la îndeplinire proiectele pe care noi le-am avut și le avem în derulare. Au fost alături de noi întotdeauna. Deci avem o relație foarte bună cu cetățenii, repet, avem o relație bună, au fost alături de noi în momentele mai dificile, în momentele mai grele, ne-au demonstrat-o. Deci noi sperăm ca și în continuare să fie la fel o relație bună.
șefii, să numim așa, șefii administrației publice, sunt locurile, constituie locurile de unde se ia lumină de către ceilalți cetățeni. Așa este. Și trebuie să fiți așa încât să fiți un bec călăuzitor pentru fiecare dintre cetățeni. Asta încercăm și noi în fiecare zi să facem, v-am spus, încercăm, ne străduim, atât domnul primar, în primul rând domnul primar, cât și eu, așa cum am spus dumneavoastră, formăm o echipă. Fără o echipă nu se poate face absolut nimic, indiferent cât ai fi de bun și de frumos. Fără o echipă în spatele tău nu poți să realizezi aproape mai nimic. Dar noi formăm o echipă bună și împreună tot ceea ce facem, facem cu gândul numai la locuitori, la cetățeni, să facem lucruri frumoase pentru ei și pentru noi toți la un loc. Trăim cu toți în aceeași lume. Dar să știți cât de bine ar fi intenționată echipa, dacă nu este ajutată și din punct de vedere material această echipă, realizările mai au de așteptat uneori. Și când vorbesc de ajutorul acesta material, mă refer la bugetul pe care îl are comunitatea respectivă. Aveți dreptate. Bugetul, într-adevăr, este unul foarte mic, dar una din strategiile noastre, să spun așa, în ultimii 4 ani, a fost să atragem cât mai multe fonduri europene. Ne-am axat pe acest lucru, să nu stăm pur și simplu la mâna noastră, că nu avem posibilitate, cum am spus, bugetul mic. Și am avut câteva realizări aici, aș putea să le și puntez cu permisiunea dumneavoastră. Sigur că da. Avem o grădiniță ultramodernă, care este în derulare, deja este la undeva 60-70% lucrarea efectuată, pe fonduri europene, 100% foarte fonduri bine, europene. Ar fi păcat altfel să nu le accesăm. O grădiniță de altfel foarte modernă, cred că va fi una dintre cele mai moderne grădinițe din județul Giurgiu. Iată. Dacă vrea Dumnezeu, într-o lună, două, o să terminăm lucrarea, o valoare de 200.000 de euro, da, repet, da, da. Bani nerambursabili. Da. Avem acum tot pe fonduri europene un proiect care am primit ok-ul de la AFIR Târgoviște pentru dotare cămin cultural, da, care tot așa e o valoare în jurul la 50.000 de euro, fonduri tot nerambursabile, tot ce înseamnă dotare cămin cultural, sistem video, audio, cortină ultramodernă, aparate de încălzit, de aer condiționat, da, ceea ce este iarăși un lucru mare. Deci am făcut pe cât posibil să atragem mai multe fonduri, să depindem foarte puțin, să spun așa, din fondurile noastre proprii, care, repet, sunt destul de mici. Mă bucur să vă aud vorbind despre proiecte și mai ales de proiecte europene, pentru că e păcat ca atunci când sunt niște bani de cheltuit, să nu știm să-i cheltuim. Așa este. Dar, fără să știți, mi-ați ridicat mingea la fileu, vorbind de căminul cultural, vorbind de altă activitate, de altă ramură, să zicem, de activitate de la nivelul unei comunități. Noi am trecut, avem niște imagini filmate pe care o să avem plăcerea să vi le oferim și dumneavoastră, niște imagini cu aspecte de la nivelul comunei și, într-adevăr, am constatat că sunteți preocupați atât de cultură, atât de educație, atât de sănătate și, de ce n-am spune-o, atât și de relaționarea cu membrilor comunității dumneavoastră, chiar cu biserica, relația cu biserica. Am constatat aceste lucruri și, apropo de aceste constatări, v-aș ruga să le spuneți în ce măsură dumneavoastră administrația locală ați sprijinit concret aceste domenii de activitate. În afară de, vorbim de agricultură, agricultura da. Aparține membrilor comunității și președinților de asociații și așa mai departe. Ne-am implicat și, într-adevăr, am depus toate eforturile ca activitățile, cum ați spus dumneavoastră, culturale, sportive din comuna noastră, să fie la un nivel destul de ridicat pentru o localitate din mediul rural. Da. Știți foarte bine, avem o bază sportivă foarte frumoasă, care nu știu dacă mai există o altă în județul Giurgiu. Avem o echipă și câteva echipe de copii și juniori foarte bune, băieți numai de la noi de aici din comună. Știți și dumneavoastră că vă ocupați personal de activitățile culturale. Ne-am implicat și acolo destul de mult. Școlile, tot la fel, am dat tot concursul nostru, atât cât se poate, repet, în limita fondurilor disponibile, că nu sunt bani foarte mulți. Singurul lucru unde
Pot să spun eu unul personal, îmi reproșez chestia asta, nu am făcut suficient, poate cât ar fi trebuit, este în legătură cu bisericile. Aici, datorită nevoilor foarte mari și problemelor foarte mari, suntem un pic în urmă, să spun așa, în ce înseamnă sprijinul către biserici, în raport cu sportul, cultura, școala, sănătatea. Suntem un pic, și aici eu unul sincer îmi reproșez chestia asta, că nu am reușit să găsim suficiente fonduri să ajutăm mai mult și biserica. Dar aș vrea să fac o paranteză și să spun, suntem și o comună destul de mare. Avem 6 biserici plus un schit, da, acoperământul Maicii Domnului, deci 7 în total. Vă dați seama că ne este foarte greu. Dacă dai la unul, trebuie să dai la toți. Corect, așa este. Și aici, într-adevăr, încă nu am găsit, dar lucrăm în continuare, vrem, dar, repet, aici suntem un pic în urmă. Da. Sperăm că în viitor să găsim mai multe soluții. Că v-a preocupat, să zicem, o administrare modernă, aș numi-o, să știți, fac o paranteză și eu, viceprimar, școlile, de exemplu, de la nivelul comunei dumneavoastră, se ridică la un nivel care nivel poate să fie în concurs, în concurență cu foarte multe din orașele mari ale țării. Da, da, da. Orașele mari. Deci avem din punctul acesta de vedere, zic, se văd niște realizări. Ne-ar interesa persoanele care au nevoie de ajutor, domnul viceprimar, care au nevoie de ajutor social, vorbim. Da. Aveți idee cam câte persoane primesc ajutor social? Da, din fericire pot să spun pentru comuna noastră, noi nu mai avem foarte multe persoane care beneficiază de ajutorul social. Deci în jur de 50-60 de persoane, dintre care 30 la și ceva... La o populație de aproximativ? 4.000 și vreo 2-300. De locuitori. Deci avem, da, pot să spun, chiar suntem o comună fericită, deci nu avem foarte mulți beneficiari, din care 50-60, v-am spus, din totalul de 50-60, 30-40 cu drept de muncă. Da, da. Cu drept de muncă. Dar noi am făcut eforturi foarte mari, domnul primar, împreună cu mine, împreună cu echipa noastră, așa cum vorbeam, fără echipă nu se poate întâmpla nimic. Am făcut eforturi foarte mari, sau în ultima vreme, pe raza comunei Izvoarele, s-au angajat foarte mulți oameni la diferite firme de construcții, firme de salubrizare care au venit de la București. Chiar săptămâna asta urmează să plece 50 de persoane. Asta înseamnă locuri de muncă. Locuri de muncă și bună stare pentru comunitate. Sigur, până la urmă, sigur, te duci în familie, sigur, copilul, sigur, soția, sigur, părinții. Da. Ai un venit stabil, da, și automat, da, și pentru comercianți și pentru... E bine pentru întreaga comunitate. Deci ne-am axat foarte mult pe lucrurile astea și se vede. Comuna Izvoarele... Da. Într-adevăr, faptul că aveți doar aproximativ 50 de asistați sociali, e o notă bună pentru comunitatea noastră, înseamnă că există preocupare pentru a da oamenilor de muncă și pentru a avea de unde să-și cumpere cele necesare traiului. A existat, de altfel, să știți, mă scuzați, deci principala, pot să spun așa, prioritatea noastră este crearea de locuri de muncă. Domnul primar se axează foarte mult pe lucrul ăsta și e normal. Dumnealui are o vorbă, dacă omul în momentul în care pleacă de acasă nu are o liniște, în primul rând, o liniște materială, sigur, pentru el, sigur, și pentru familia lui, el nu poate să fie concentrat, nu poate să dea randamentul care trebuie să-l dea la locul lui de muncă. Sigur, sigur. Și am lucrat foarte mult la aspectul ăsta. Domnule viceprimar, știți că de multe lucruri aș dori să discut cu dumneavoastră. Știu că avem ce discuta, sunt multe chestiuni care ar trebui să fie scoase în evidență și chiar cele care constituie pentru dumneavoastră pietre de temelie, de încercare până la urmă, dar mai puțin ne ocupăm de ele, n-avem nici timpul necesar și de data aceasta permiteți-mi să amânăm o astfel de tematică. Cu mare plăcere pentru, da, dumneavoastră, oricând, la orice oră. Dacă ne veți mai primi cu altă ocazie, noi vă mulțumim anticipat, oricum vă mulțumim pentru faptul că astăzi am fost în comună la dumneavoastră, am văzut câteva aspecte, vă dorim succes în continuare. Mulțumim mult. Și numai cele bune să se întâmple în comuna pe care o rămâna, mulțumim și dumneavoastră la fel, numai bine și multă sănătate. Vă mulțumesc. Stimați telespectatori, încheiem aici emisiunea noastră, Satul Giurgiuvean, cu rugămintea să vă sacrificați, în ghilimele fiind spus, din timpul dumneavoastră liber, pentru a ne vedea în fiecare miercuri de la ora aceasta, de la ora 17,
emisiune care sperăm să fie mult dorită de către dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru atenție, o seară bună! Thank you.